Domnule prim-ministru, de 8 martie v-am adus niște flori. Dar ce mă, Șoșoacă, eu sunt femeie să primesc flori. Cât de proastă poți să fii? Nu, dar sunteți cea mai mare curvă din România. Bărbați, fiți puternici, scăpăm noi și de 8 martie. Fetelor, dacă nu primiți cadou de 8 martie, stați liniștite. Prostul vă iubește, dar nu are bani. Dacă bărbatul îți dă cadoul pe 6 martie, ești amanta lui. Dacă ți-l dă pe 7, ești colega lui. Dacă ți-l dă pe 8, ești iubita lui. Dacă nu îți dă nimic, ești nevastă sa. Cum poate un băiat cu 2 rinichi să spună că nu are bani de cadou de 8 martie? De ce să dai banii pe flori de 8 martie când, da, există cimitire? Când ați fost ultima dată într-un cimitir? E plin de flori